numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Ajutor și acoperător s-a făcut mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi slăvi pe El, Dumnezeul Părintelui meu, și îl voi înălța pe El că -și cu slavă s-a proslăvit. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu mântuiește-ne pe noi. Fecioară ce ești, ceea ce ești în luminii, ceea ce au strălucit din lumina cea mai înainte fără de început a lui Hristos, dătătorului de lumină, trimite sufletului meu, cel întunecat, luminata strălucirea pocăinței cele adevărate. Tu ești răsuflarea ticălosului meu suflet, tu ești bucuria inimii mele, curată, tu și păzitoare și ajutătoare și mântuirea mea, izbăvindu-mă din toate cele grele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, sufletul și trupul și Duhul foarte cumplit, le-am întinat eu ticălosul, precum curvarul de demult, cu fapte urâte curvești și primește-mă, Hristoase, pe mine, cel ce mă păcăiesc ție și acum și pururea și în vecii vecilor a mine. Acum pe sine mă plâng, că nici un folos nu este din lacrimi, că tăierea morții iată lângă ușa stat, ci tu ceea ce singură ești nădejdea mea, mântuiește-mă curată. Întărește, Doamnă, pe piatra poruncilor tale inima mea cea clătită, că însuți ești sfânt și domn izvor de lacrimi născătoare de Dumnezeu, de ochilor mei și apă capului meu și ploi și curgere pe ispititorii sufletului meu, cu acestea necându-i. Para aceea focului tulbură sufletul meu fecioară și mă sperie divanul cel înfricoșat al judecătorului, dar cu toate acestea lucrez cele rele, ca un fără de minte și vătămat la minte, slavă Tatălui și Fiul și Sfântului Duh. Nu este om pe pământ care să fi greșit, precum am greșit eu cu sufletul, și mi l-am întunecat. Și pe tine, Hristoase, singur te-am întăritat, ci ca acela ce e singur iubitor de oameni, mântuiește-mă pentru ceea ce te-au născut. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Curgere de lacrim, cu destulare, dă -mi mie, născătoare de Dumnezeu, și învrănicește mă auda ziua și noaptea patul și așternutul meu cu dânsele, ca să dobândesc prin tine iertare. Auzit-a prorocul devenirea ta, Doamne, și s-a temut, Că vrei să te naști din fecioară și oamenilor să te arăți și a grăit, auzit am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! Cu haină de Dumnezeu țesută și cu îmbrăcămintea strălucită a nistricăciunii m-am îmbrăcat, o stăpână, prin Dumnezeescul botez, iar cu întineciunile patimilor m-am dezgolit de darul Duhului. Nu este om pe pământ care prea cu ticăloșie să fi viețuit, pe care nu l-am covârșit eu cu fapte, de necinste, ci tu, prea bună, curată, mântuirii învrednicește-mă. Slavă Tatălui și Fiul și Sfântului Duh! Să pice lacrimi, toate marginile peste mine, cel ticălos, că din oameni singuri eu pierd cu verșunările, întâmpinându-mă, ci precum știi, Mântuitorule, mântuiește-mă prin solirile născătoare de Dumnezeu. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Stăpână, sfințește-ne pe noi, care într-un sfântă biserica ta, pe Fiul tău cu credință sfințim, care ne-a sfințit pe noi cu sfântă nașterea ta. De noapte, mânecând iubitorile de oameni, luminează-mă, rog-mă și mă îndreptează pe mine la poruncile tale și mă învață mântuitorile să fac voia ta. Mă cutremur de frică și mă îngrozesc când gândesc la înfricoșatul acela ceas al morții și la dumnezeiasca întâmpinarea fiului tău, fecioară și la răspunsul și la hotărârea cea dreaptă. Niciuna din bunătății, afară de tine nu, nu cuvânt, nu faptă, nu sfat se îi sprăvește de cei ce se sârguiesc. Pentru aceea dă -mi mie ajutorul tău ca să plac lui Dumnezeu cu totul fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu dumnezeiasca cuvântare, fiind cinstit, m-am arătat decât cele necuvântătoare eu ticălosul, cu mult mai necuvântător, o stăpâne, că pe hotarele firii le-am covârșit, întâmpinându-mi sufletul meu cu căderile, și acum și pururea și în vecii vecilor la mine. Din inimă dureroasă și din suflet zdrobit primește rugăciunea ce se aduce ție cu iubire de milostivire, mai Maica Dumnezeului Celui Milostiv, și mă mântuiește în dar pe mine cel cu adevărat nemilostiv. Strigat am cu toată inima mea către înduratul Dumnezeu și m-a auzit din iadul cel mai de și a scos din stricăciune viața mea curată, ceea ce ai născut pe judecătorul cel prea drept. Te rog pe tine, ca prea cu dreptate, să-mi judeci judecata mea ca o bună și fiindcă acum nu te văd pe tine, dă -mi mie după sfârșit să te văd. Stăpâne, iubitoare de bine, ceea ce ai născut mai presus de fire pe Dumnezeu, cel iubitor de bine, îmbunătățează smeritul meu suflet cu fapte bune și de răutatea pierzătorului izbovește mă Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! divanul cel înfricoșat, va să mă primească și înfricoșata cercare, vai mie, Hristoase, ce voi face eu în răutățitul, ce voi răspunde și pentru rugăciunile mai citale în dar mântuiește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Acum tu singură, prea curată, mi-ai rămas mine, dejde, de toată mântuirea mea. Deci să nu mă duc deșert de așteptarea mea cea pentru tine, stăpână, ci să dobândesc mila cu milostivirea ta. Doamne mlește, Doamne mlește, Doamne mulește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejdea lumii cea bună, născătoare de Dumnezeu Fecioară, pe a ta singură pătinire o cerem. Milostivește-te spre norodul cel fără de sprijin. Roagă pe milostivul Dumnezeu să izbăvească sufletele noastre din toată îngrozirea, ceea ce singură ești binecuvântată. Creșit am fără de lege am făcut. Nu ne-am îndreptat înaintea ta, nici nu am păzit, nici am făcut precum ne-ai poruncit nouă, ci nu ne da pe noi până în sfârșit Dumnezeul părinților. Nu îndrăznesc să ridic la înălțime mâinile mele cele întinate curată, că de necinstire și de rușine multă sunt pline, din lucruri necinstite, ci în pământ plecat fiind chem ajutorul tău. Pe mine cel stropit cu lacrimi, cu totul fără de prihană și cu plângeri sfărâmat, miluindu-mă de lacrimile cele amare, cele din ghiene, izbăvește-mă și al bucuriei celei din rai și al desfătării fă mă părtaș. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Să, să nu mă pui în ceasul judecății pe mine ticălosul împreună cu caprele, Stăpâne Hristoase, ci pentru rugăciunile celeia ce te-a născut cu oile cele de-a dreapta împreună numărâmă, -um, număr bucuria acelor îmbrănicește-mă și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Stăpână, ceea ce singur ai născut pe milostivul și prepea bunul Dumnezeu și urmezi de-a pururea mila lui, pe mine cel singur nevrenic de toată mila, umple-me de mila cea dintr-un tine. De cel ce coștile slăvesc oștile cerești, și de dânsul se cu cutremură herovimi și serafimi, toată suflarea și zidirea lăudați-l bine și prea înălțați într-un toți vecii. Simțitor stând înaintea icoanei tale, nevăzut mi se pare că stau înainteți ca unei vii, mai ca vieții, și cu frică mă rog, izb izbăvește-mă de vrăjmași cei văzuți și nevăzuți ceea ce ești adâncul cel nemărginit al milostivirii, marea cea nemăsurată a îndurării, a păcătoșilor, gata ajutătoare, mântuiește-mă pe mine netrebnic cu robul tău. cuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul, ca și curva vârst cu căldură lacrimi, și curățește mă stricție ca vameșul greșit, am stricție ca fiul cel curvar. Mântuiește-mă, îndurăte cu noianurile milei tale pentru rugăciunele mai citale și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Rele sunt lucrurile mele și înțelegerele, iar mila milostivirii tale este mare, cinstită, cu totul neîntinată, pentru aceea te rog pe tine, cu rugăciunile tale de muncă izbăvește-mă. Să lăudăm bine, să cuvântăm, să ne închinăm Domnului, cântându-L și înălțându l pe dânsul în vecii vecilor. Pe cel acel slăvesc oștile cerești și de dânsul se cu cutremură heruvimii și serafimii, Toată suflarea și zidirea lăudați-l, l, -l, -l prea înălțați într-un toți vecii. Nașterea zămiseirii celei fără de sămânță este netălcuită, rodul maicii celei fără de bărbat este nestricat, că nașterea lui Dumnezeu înnoiește firele. Pentru aceasta pe tine toate neamurile, ca pe o maică mireasă a lui Dumnezeu, cu pravoslovie te mărim. Iată, au ieșit hotărârea cea amară, iată smăchinul cel neroditor, ca un netrebnic se taie, Iată vița cea uscată în foc se aruncă, Acum robul cel netrebnic în întunericul, Cel mai din afară se trimite cu jale, stăpână, Întâmpină-mă, suflete ticăloase și neîndreptate, Ce te nevești, pentru ce în de cele vremelnice te-ai pironit, Pentru ce într vie viața ta îți săvârșești, S-a apropiat acum stăpânirea morții, deci plângi către cea curată cu căldură ca să te miluiască pe tine. Slavă Tatălui și Fiul și Sfântului Duh, având bogăția de la tine cu darul tău, Hristoase, curvește pe dânsa, o am risipit și lipindu-mă de cetățeni, adică de iubirea de dulcețile cele rele, de cuvinte și de fapte am sărăcit. Ci cu rugăciunea mai tale milostive, mântuiește-mă! Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Iată, Fecioară de Dumnezeu dăruită, noi proști și netrebnici și nevrednici robii tăi, te fericim și te mărim pe tine cea binecuvântată de toată zidirea, ca pe ceea ce peste Arhanghel și peste oameni, fecioară, stăpânești. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor, amin.